Bună, dragilor! Așa cum v-am promis, am revenit cu un nou tutorial din seria de decorațiuni de iarnă. Voi ați început să faceți decorațiuni pentru casă, brăduțuri de Crăciun sau cadouri pentru cei dragi. Eu v-am pregătit în acest tutorial două idei practice și ușor de realizat, idei ce pot fi realizate chiar și împreună cu copiii. Pentru acestea am folosit următoarele materiale: un glob, minge de polistirel, fetru, discuri demachiante, lână, sârmă plușată și un tub de carton. Sper să vă placă și să vă încânte sau să vă ajute în creațiile voastre minunate. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, cum vi s-au părut aceste idei? Mie mi-au plăcut foarte mult. După cum ați observat, chiar sunt ușor de realizat. Dacă și vouă v-au plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul de notificări. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim cât de curând la următorul tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!